Astăzi e ziua în care o enervez pe Lore 24 de ore. Bă, cât e de frumos, uite-te și ce străzi. Bă, dar ce mișcare e aici! Bună dimineața de la aeroport. Suntem rupți, mergem în concediu. Ai uitat să zici cât e ceasul. E 4 dimineața. Și e frig. Nu e așa frig. E foarte frig. Și șefa nu m-aș dă ochii peste cap. Uite, nu vrea să fie filmat. Uite ce ghiozdan și-o luat. Glumesc că ăsta e bagajul meu și are două și le car eu. Mergem, sper că nu e așa aglomerat aeroportul ca ultima oră, dar nu e că văd de aici. Și suntem gata să ajungem pe țările calde, ca de obicei. Hai, vă pup, revenim din avion, dar nu știu dacă avem locuri de lângă, unul lângă altul, că 20 de euro 4 beri. Hai, vă pup. Este destul de sol. Și bună ziua! Ne-am oprit să ne bem cafeluța. Am ajuns, suntem fericiți, suntem bine, dar obosiți în primul rând, dar avem o mică problemă. Nu știu de ce nu-mi răspunde doamna, măcar să-mi las și eu bagajele de la cazare, sau domnul. În rest, suntem rupți, Lore sigur nu vrea să apară, dar uitați-o un pic, e ruptă. Și tot ce-mi doresc în momentul de față e să merg, să văd un pat și să-l atac agresiv, să mă bag în el. Gata, am dat un somn, dar avem o mică problemă. Pe mine mă doare burta de mor, fiindcă am avut un mic dejun de campion și nu m-am gândit că mă poate răpune, dar au reușit să mă răpună. Lore mi-a zis. E superb, foarte, foarte frumos. Uitați ce frumos e. Am mâncat niște bruschete amărâte, dar eu cred că totuși și de la oboseală modul în care mă simt. Ne plimbăm, cred că se vede în spate cât e de frumos, dar astăzi nu cred că mai filmez nimic, că mă simt foarte rău și nu prea am chef. Deci, cum ar veni, vacanța începe de mâine. În rest vă pup și ce să zic, se transforme România în Spania. Bună dimineața! Mi-am revenit, sunt mult mai bine, nu mai mă doare burta. Mergem să bem o cafeluță la Starbucks, ca și cocalarii și pițiponcele, dar am o scuză. Având în vedere că mă doare burta, nu pot bea cafea caldă, fiindcă mi-e frică că mă ia un pic mai tare, știți voi ce? Hai să trecem. E roșu. E roșu. Și la Starbucks au un cold brew foarte bun, plus la lor îi plac ăstea sparkling, frappuccino. Ce sparkling, mă? Figurant fițos, model jegos. Suntem la Vacamu. Magazinul cu de toate și cu nimic. Eu vreau un dinozaur de ăsta, uitați. Ce fain e să moră și să și... Dinozaurul meu preferat e T-Rex-ul ăla cu pene, cine s-a uitat știe. Bine, dar oricum moare repede. Și după când am adormit, el s-a uitat fără. Normal, fiindcă sunt șmecher. Bă, să-mi iau un trepied, să investesc un pic în calitatea vlogurilor, ce ziceți? Haideți că acum testez trepiedul, se vede mai bine. Cred că chiar ar merge să cumpăr unul, numai asta parcă... Ăsta cred că e selfie stick. Bun! Am investit acum tot. Bă, am Osmo acasă, dar l-am uitat și nu știu să-l folosesc și mă bate și până mă învăț, îl iau pe ăsta. Uitați ce fain se vede. 20 de lei, dar nu-i place ăsta. Asta e și de calitate. Am dat 6 euro, ai 30 de lei, incultă monetar ce ești. Hai, vă pup, revenim de la cafea, să vedeți acolo valoare. Gata cu investitul în calitate pe azi, nu știu dacă v-ați dat seama, dar nu a mers așa bine investiția, că mie așa îmi place din mână. Ziceți-mi, vă place cu trepiedul sau... Dar asta e așa random video, când faci videouri așa random nu trebuie să investești în calitate. Bun, mergem să-și ia Lore Varăce și ia dulce și după mergem că joacă Barça în 40 de minute la un pub englezesc, eu cu Barça, pe mine poate mă bat ăștia de la Newcastle. Doamne fer, Lorei frică. Și ce să vă zic, mie îmi place pe stilul ăsta, pe vloguri mai vechi, de aia așa. Hai, vă pup. Suntem în grabă, dar vă arătăm ce ne-am luat. Bravo! Este un cookie cu fistic. Asta e cu fistic, arată binișor. Și eu mi-am luat cookie Dubai. Cookie Dubai. Tot ești un Dubai. Cookie Dubai. Ia o gură să vezi cum e.
E foarte bun. E foarte... Ce schimb? Hai, ce schimb? Sunt foarte bune amândouă. Mai bună la cu biscoff de ieri. Da, ăla cu biscuit e preferatul meu. Dar am zis să încercăm și altceva. Asta e strada ciupercilor. Gata, am venit la sushi să mâncăm, fiindcă am citit că merge foarte, foarte bine cu burta, Am venit la Oliu. orezul și cred că e oliu chenit, sper, că dacă nu dăm aici o gaură de murim. Tu ai ales meniu B Da, meniu bine, și atunci noi nu putem să ne luăm numai de aici. Nu, e până aici și la meniu... A, dar putem să ne luăm meniu A și nu mai vedeam astea. Am o lasă pentru 6 euro, că vreau să gust și de acolo. Bun, mi-am momentan apă și aia e. Și eu fac, da. Uite ce cioară. E cât capul tău? E mai mare ca capul tău. Lițu, să te vedem. Gustă. E prima. Da. Mie nu mi-a dat sos off. Am pus eu sos. Ah, bun, n-am văzut. E bună? No, hai că vreau, mâncăm și vin cu următoarele feluri, că e oliu chenit, am aflat acum. Bun, am învățat și Lori să filmeze, eu la 20 de minute să pornească camera, hai să vedem ce este spielul. Asta e naibii. Chiar? Dar nu mai mișca masa. E iute? Vreau și eu să încerc. Vai, ce bun e asta. Chiar? Care îți place mai mult? E bun, e bun. Am fost în Japonia și nu mai știu mâncatul ăsta. Bun? Bun, bun. Cât de bun din 10? Cel mai slab până acum. Îți place? Jur că e frișcă. Dă-ți văd. E brânză. Îți place? Da. Da? Al câtele al pui? Ultimul. Ultimul. După 20 de secunde au venit și ăsta. Hai să vedem, că gust eu. Cum e? Bun? Notă? Cam care ăsta așa. Bun. Glumesc, a fost cea mai bună glumă, babyțu. Deci hai să vă zic ce glumă bună o să spun eu. Că vrea să se pună lângă mașina de pompieri, să zic că au venit pompierii că sunt prea hot. A fost o glumă bună sau nu? Zi, baby. Zic că ești broască cu ochelarii tăi noi. Astăzi e ziua în care o enervez pe Lore 24 de ore. Din păcate astăzi nu suntem investiți în calitate, că am uitat trepidul acasă, dar o să ne întoarcem după el cu Eminem. Deci, uitați cât e de fain. Hai să vă arăt. Pe lângă Lore, care e cea mai frumoasă ființă din lume. Deci e superb. Cât e de fain. Ție, baby, îți place? La palmieri. Dar ea îngheață de frig. Și uitați. Fiți atenți aici, ce artistic. Mă, ce? Acum hai, parada modei, hai. Walk down the street like a model. Hai să vedeți aici arta pură. Hei, de ce nu mă las să arăt la lume ce înseamnă să faci niște poze de calitate superioară? E prea frumos pe aici. Foarte, foarte fain. Ce piațetă simpatică. Superb. Bun, hai că cred că trebuie să mergem să se schimbe Lore. Hai să vedem. Pac. Vedeți? Mamă. E de revistă. Foarte fain puiul. Termina. Pac, direct la vlog. Uitați ce și-o luat eu. O să mă rupt cu Copa del Rey. Și puiuțul și-a luat un cocktail. Alicante sour. Asta e zero alcool și cocktailul, să știți. Adică 0. Plus măsline, n-are alcool, baby. Și uitați, Copa del Rey. Sper să nu mai câștigă Barcelona, dar o să o câștig eu. Sau mă bate, tu ce zici? Ce? Copa del Rey. Eu
eu cred că e o să fie ok. O să fie egal? Da. Hai, și măsline cu ulei de măsline, dar eu cam sunt preventiv la burtă. Ce? Cred că mă bat eu prea mult. Da, bă, ce bine miros. Parcă aș gusta, dar mi-e frică. Lasă. Nu cred. Ne-am luat... E călduță. Ne-am luat ofelie, micuță așa de pizza să gustăm cu mâs. Hai, bebițu. Arată destul de ok. E bună. No, mâncăm și revenim. Bună. Mie îmi place mult. E foarte moale. Mai bună aia de la dusă. Așa e. Bună ziua, ieri n-am filmat nimic. Că a fost urât afară și am petrecut înainte cu o zi și am dormit mult. Și lui Loren că e somn, foame, frig, ce mai e? Și e supărată că e cam răcoare aici. Mergem la un outlet imens. Nu știu dacă e imens, outlet mare. Sperăm că găsim ceva și să nu mi fie somn, foame, frig, rece la bebeluș, că nu știu ce ne facem. Cum e bebele? Nu vrea să vorbească, e tăcută. Alicantele e superb, dar mi-ar fi plăcut să fie cam cu 10 grade mai cald. Deci am ajuns la outlet. Suburbiile de aia nici n-am filmat, nu știu ce în Alicante. Ca în orice suburbii, am venit pe jos, facem un pic de mișcare. O oră. Și ce să vă zic, hai că vedem dacă ne găsim cea. Dar lui bebe nu mai somn, foame, frig, e numai nimica. Mă doare un pic splină. Hai, splină, somn, foame, frig un pic. Hai, că uitați, pare foarte mare, sperăm că e deschis, că e sâmbătă. Sâmbătă? Da. Dar m-am uitat pe net și cred că e deschis. Sper că nu sunt așa bolunzi. Și la întoarcere probabil luăm un bus sau un cab. Sau dacă cum am zis. Suntem în magazinul Lore. Ce? Cel mai greu lucru pentru mine. Sper că am voie să filmez, dar oricum mă doare undeva. Ce vrei să-ți găsești? Un spicy latte frappuccino? Suntem la mafia. Hai să vedem dacă își găsește bebele ceva, dar nu cred, sper că nu, că scumpe. Momentan nu ne-am găsit nimica, dar mâncăm un Dunkin' Donut și bem o cafea. Nu știu ce. Hai să vedem gogoșile la garaj. Asta e a mea. Cu cremă de banană, Și alu bebele. care chiar are gustul la mâncare. Cu biscuit. Ia, hai, ia o gură rapidă. Bună? Da, să gust. Din păcate nu am găsit nimic, nu că mare lucru. Mi-am găsit o pereche de Asics-uri, dar erau și 100 de euro și mie nu mai este așa pasurat de haine, din păcate. Iubita mea îi, dar el e prea mai așa, Isabel Marao, I2K, I2K, de-alea, acum, că nu-ți placă, Old Money. Îmi place Old Money. Da, dar jacheta aia de-ai văzut cum era. Aia se numește City Chic. City Chic. Cum? City Chic. Pe niște străduțe mega frumoase. Îți place, baby? Da, hai că trecem de domnul ăsta și are și o oaie. Superb. Uitați. Nu stăm aici la o terasă să ne luptăm cu ceva. Bă, cât e de frumos, uite-te și ce străzi. Scrușcei mai în sus. Wow, ce fain e. Îți place, baby? Da. Loc un pic ca Grecia. Da, nu seamănă cu Grecia, da. Hai că urcăm mai în sus și mai revenim dacă e ceva interesant, că uitați ce fain e. Îți place, baby? Da. Îți dai seama sus pe castel când merge mâine ce fain o să fie? Că nu e chiar atât de sus. Mâine joacă Barça de vreme și pe merem noi pe castel. Dar e superb. Deci, bine, am transpirat un pic că scubita mai Gecocu pe mine. Unde-s domnia aia? Nu mai.
Urcăm încă 5 străpi, sau Eu vrei? vreau să mă duc, să mergem pe aici. Ai văzut ce fain e pe strada aia? Cum vrea șefa. Uite, Dar hai mâine să vii vezi. pe unde vreau eu. Știi de ce mi-aduce aminte aici? Un pic de favelele din Rio, cum sunt așa în sus. Da, sunt Dar sunt mult mai bine îngrijite. întreținute. Uitați ce frumos se vede. Oh, la mulți ani, Vere. Ce să vă zic, foarte, foarte fain, foarte mult îmi Uite, place. chiar dama ta se asortează cu casa aia. Care? Cu asta. Nu ne iese nimic, cred că avem 100 de straturi pe noi, nu prea place cum îmi stau. La mulți ani, Vere, vă pup. Bun, lupta de astăzi sper că o câștig eu, O câștigăm amândouă. dar bebele îi nervos. De ce? Așa că s-a dat aia la mine, s-a dat. Nu s-a dat. Ne-am întâlnit cu o româncă care stă în Londra de 5 ani și a fost Îi foarte, cunoaște foarte codul. de treabă cu noi. Și că zice că eu sunt geloasă. Dar nu sunt geloasă, chiar a fost Bravo, baby! Eu chiar am fost foarte de treabă cu ea și am fost foarte de treabă cu noi și a fost o scumpită. Și ne-am dat și follow pe Instagram și vreau să o chem cu noi la nu o găsesc pentru că nu-mi dă accept odată. E Vreau verde. să mănânc undeva după, dar bebițul nu mă las, fiindcă este crazy world. Bă, dar ce mișcare e aici! Nu știu dacă mai revenim astăzi. Așa Nici se eu nu termină seara asta. Și bebele e cel mai frumos bebe din lume. Deci pe aici am fost și când ajungeam la barul ăla, hai să vedem dacă mai ajungem. Am ajuns la Santa Barbara Castle. Hai să mă filmez și pe mine un pic. Îți transpira că e mai cald decât ne așteptam. Bebițul nu se poate vedea mai sus de atâta, eu nu mai urc, eu nu mai era. O plăcere am avut și eu și tot o comentat. Uite. Zice că să rog cu tine. Da. Și uitați, hai să vedem. Fain. E foarte bun. Mă filmez schema? Da. Mă, baby, filmează-mă, nu mă fi rea. Ți-l mă filmez o schemă? Da, te filmez. Da, chiar te filmez. Și ultima zi am venit până în Benidorm. Uite, și asta are plastic ca tine, bebe. Da. Ce să vă povestesc, că am avut o dimineață destul de bătăioasă, cu lene multă, chef de stat, să dormim, să ăsta, dar am reușit să ne ridicăm, să venim și nu regret deloc, fiindcă este superb, arată în față un pic. Și încă suntem practic la periferie, este la gară. Trecem să mergem pe la Soare Puiu. Da. Și Lore, tu ce povestești? Cum a fost drumul cu trenul? Cred că l-am pot și le pot să fie seară, dar o să încerc să mai vă filmez ceva. Lore o filma cât de cât o să vă pun niște cadre mai frumoase. Vânătorul, dacă binevoiește, spună Doamne ajută. Dar oricum, superb drum, trecem, mergem pe la Soare și uite, arată încolo aici frumos, uite. Nici nu se vede pe cameră cât e de frumos. Bun, vă pup și cred că trebuie să și mâncăm ceva. Mă gândesc că n-am poftă de nimic acum, în momentul de față mi poftă de niște ardei gras și o salată numai cu legume și cu un pic de șuncă. Jur. Aici bine. Ne-am săturat de fast food. Ne-am săturat de mâncăruri de astea proaste. O să înceapă dieta când ne întoarcem la casă și ne facem musculoși. Bine, hai, vă pup! Nu am mai filmat nimic, că ne-am grăbit să luăm busul. Mai avem încă destul de mult până la Benidorm. Nu știu cât a apucat să stăm acolo, dar drumul ăsta e prea frumos. Nu-i Popeyes. Nu cred. Ba da, aici aș băga. Ca un pic singur fastfood-ul l-aș băga, da? Am zis Da, că nu unde mai vezi prost. Popeyes? Adică prostii. E în față acolo. Chiar arată stațiune. E foarte stațiune. Mai mult decât Alicantele. Mult, mult. E foarte stațiune. Trebuie să caut spotul ăla fain. Da, da. Hai, vă pup. Genial se vede. Dar muzica englezească este la mama ei acasă. Nu, numai, eu cred că și încolo trebuie să trecem și pe partea aia, dar altfel merem încolo acum. Dar e superb. Gălușcuț, uite ce fain e.
Dar aici, asta iar e stațiune de englezi 100%. Că sunt foarte multe pub-uri de astea cu Guinness, cu băuturi de astea de-a lor. Dar e superb, deci de frumos e foarte, foarte frumos. Mă, mie mi-e simpatici. Atâta că se cam strâmbă, dacă îți fițoși, da. După ce beau super ok. Da, și îți cam veți, după ora 4 e foarte greu să-i mai vezi treji. Da, nu. Oricum e foarte fain, cred că aici vara e genial, jur. Ieși aici la plajă, vai, Ne-am întors în Alicante. Ce să vă zic, vă place stilul meu cu cămașă, anorac și geacă și borsetă, fiindcă mi-am pus la mine, mă gândeam că e mult mai cald și mi-am pus 4 cămași și 4 tricouri și toate tricourile mi-s murdare. Și acum au trebuit să abordez stilul hanorac și ăsta, mergem să mâncăm și din păcate e ultima zi, baby, puiul, e ultima seară. Da, dar în 2 săptămâni? În 2 săptămâni iară. No, atât am vrut să vă anunț, vă pup și cred că vă filmez ce mănâncă. Mănânc o vită, de când am ajuns mi poftă de aia. Chit că pare cam tourist trap, nu mă interesează, că a fost bun peștele ce l-am mâncat. Că am mâncat un pește când m-a durut burta, dar n-am filmat, fiindcă eu din 7 zile cât am stat aici, vreo 2 am fost bolnav și un a rănit. Deci, A căzut cerul pe noi, când Da. a durut un pic burta. da, dar oricum a fost foarte fain. Chiar mi-a plăcut concediul ăsta, 7 relax. Vă pup! Ultima masă din Spania până peste 2 săptămâni. Cam asta a fost vlogul, sper că v-a plăcut. Like, share, subscribe, cum se zice. Și mă bucur dacă v-ați uitat la vloguri la mine. Uai, ce frumos! Chiar apreciez dacă vă uitați la mine. Și vă iubesc și vă pup. Poftă mare!